112, vine poliția. Ilegal de frumoasă ce mă facă iar te ia. Parfumul tău se simte în toată România. La cât e de celebru o cunoaște secția. 1112, vine poliția. Ilegal de frumoasă ce mă facă iar te ia. Parfumul tău se simte în toată România. La cât e de celebru o cunoaște secția. Bună ziua ofițer, conduceam în drum spre mare, doar cu ea în mașină și cu banii de cazare. Ce noroc pe mine să văd în retrovizoare. Urma să opresc ca să fac o alimentare. Chiar și fără bani nu contează cât ne costă. Mai bine noi nebuni și cu muzica în boxă. Nu stăm după nimeni, mai ales după o fostă. Tineri ne place viața, o trăim la modul forță. Vara doar distracții, muzică Bairam. Cine-i domnișoara? Întrebarea asta iar. Nu-i genul de femeie pe care o duci la altar, că ea vine la masă de parcă sunt pescovar. 112, vine poliția. Ilegal de frumoasă ce